Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Vă plac drumețiile, la fel ca mine? Foarte bine și vă felicit pentru acest lucru. Natura întotdeauna ne poate surprinde într-un mod foarte plăcut, dar totodată ne poate surprinde și într-un mod neplăcut, și anume să ne rezerve anumite întâlniri neplăcute cu diferite animale sălbatice. Și tocmai despre asta este videoclipul de azi. O să vă dau câteva sfaturi despre cum vă puteți proteja în natură de o eventuală întâlnire neplăcută cu animalele sălbatice. Așa că haideți să vedem despre ce este vorba. Primul sfat și cel mai important este următorul. Atunci când mergeți în pădure, întotdeauna faceți gălăgie. Dar nu o gălăgie de hăituială, prin strigăte sau țipete profunde, astfel încât să speriați animalele sălbatice și acestea să creadă că ele sunt hăituite. Dumneavoastră va trebui să mergeți, să vorbiți încet, dacă sunteți însoțit, cu atât mai bine, un telefon mobil, vă puneți niște muzică, puțină gălăgie. Animalele sălbatice întotdeauna au simțul auzului foarte dezvoltat. Și gălăgia pe care o faceți dumneavoastră va fi percepută de acestea de la mari distanțe și astfel ele vor evita întâlnirea cu dumneavoastră. Al doilea sfat pe care pot să vi-l dau, la fel de important ca primul, este să mergeți pe niște trasee care au fost deja stabilite sau, dacă nu, pe niște drumuri sau poteci care ați văzut că mai sunt circulate. De ce acest lucru? Animalele sălbatice în general și prădătorii mari au un simț al mirosului foarte dezvoltat. Iar în momentul în care oamenii practică aceste căi, pur și simplu noi ne lăsăm amprenta și mirosurile în acele zone, iar animalele vor evita o întâlnire cu noi, deoarece omul este în vârful lanțului trofic și în instinctul animalelor sălbatice s-a creat un reflex condiționat prin care ele întotdeauna ne evită. Un al treilea sfat, la fel de important, este atunci când aveți un câine, la fel cum mă vedeți pe mine. Dacă aveți un câine, luați-l cu dumneavoastră în drumețiile pe care le faceți în sălbăticie. Indiferent de talie, indiferent de rasă, câinele întotdeauna are simțurile mult mai dezvoltate, iar atunci când va simți prezența unui animal sălbatic, va deveni agitat, își va schimba poziția, se va opri, va asculta și astfel dumneavoastră veți putea citi comportamentul acelui animal, cum că există un potențial pericol, iar dumneavoastră vă veți îndepărta foarte liniștit de acea zonă. Cu siguranță atunci când faceți o drumeție sau ieșiți în natură, întotdeauna aveți după dumneavoastră un rucsac sau un recipient în care probabil v-ați gândit să luați un sandwich, ceva de ronțăit, o mică gustare, poate chiar, exact cum am făcut și eu aici, un fruct, fie o banană, fie un măr. Vă sfătuiesc să nu faceți acest lucru pentru că aici este o problemă mai delicată. Animalele sălbatice și în principal ursul, spre exemplu, simte mirosul și aroma unui fruct chiar de la 7 km distanță. Și nimic nu-l va împiedica să vină să ia mâncarea din rucsacul dumneavoastră. Orice ați face dumneavoastră și orice atitudine ați lua, în momentul acela, ursul nu are simțul proprietății. Nu va considera că acea mâncare este a dumneavoastră și pur și simplu el va veni să o ia. Astfel, dacă aveți acest lucru și ferească Dumnezeu v-ați întâlnit cu el, ar fi bine să vă retrageți ușor, să lăsați rucsacul jos și să vă îndepărtați de locul respectiv. Al cincilea sfat și ultimul din acest videoclip este, așa cum ați văzut, niciodată nu vă aventurați în tufișuri. Căutați întotdeauna să mergeți pe zonele libere și pe zonele care nu prezintă foarte multă vegetație, deoarece acele tufișuri pe care le-ați văzut noastră poate reprezenta adăpostul unui animal sălbatic și respectiv riscați ca dumneavoastră să-l surprindeți. În momentul în care l-ați surprins, atunci se va crea o situație foarte dificilă. Dragii mei, ar putea fi vorba despre foarte multe situații pe care le puteți întâlni în natură. Videoclipul de azi a fost despre în momentul în care dumneavoastră faceți o drumeție. Bineînțeles că putem vorbi și de sfaturi în momentul în care campați sau în momentul în care faceți orice altă activitate în natură. După cum bine știți, poate din videoclipurile anterioare, eu îmi petrec foarte mult timp
în natură, împreună cu căței și singur fac drumeții, fac trasee montane și aceste sfaturi pe care vi le-am dat și dumneavoastră le-am urmat întotdeauna și m-au ferit de potențialele pericole. Că până la urmă, în momentul în care noi facem aceste activități și ne bucurăm de tot ceea ce este în jurul nostru, așa cum fac și eu azi, în acel moment noi invadăm de fapt și de drept teritoriul animalelor sălbatice. Și noi le putem surprinde pe ele și ele ne pot surprinde pe noi. Nu neapărat prădătorii de top, cum ar fi ursul și lupul, vă pot crea situații neplăcute. La fel de periculos sunt și viezurii, la fel de periculoasă este și vulpea, ca să nu mai vorbim chiar și de porcii mistreți. Sunt foarte multe cazuri în care oameni au fost cu adevărat sfâșiați de porcii mistreți, dacă vă vine să credeți acest lucru. Încă o dată vă spun să țineți cont de acele sfaturi. Dacă cineva din domniile voastre au alte sfaturi, alte experiențe, vă rog frumos să le lăsați în comentarii pentru a ne putea inspira cu toții din ele și pentru a le putea urma. Acestea fiind spuse, eu mai am de bătut câțiva kilometri, am ieșit azi la pădure pentru că știam că a nins și chiar am vrut să fac o drumeție din aceea strajnică cu ocazia primei zăpezi mai consistente care a venit. Până la următorul videoclip, eu vă doresc toate cele bune și să ne revedem cu bine la următorul material. V-am pupat și nu uitați, natura ne poate surprinde frumos, dar totodată ne poate pune și în niște situații nedorite.